Asta, zice frumos, ai venit să câștige battle-ul final fix în ziua lui de nume. La mulți ani, Andrei Leotin, și felicitări. Săptămâna viitoare, după request, Dixon o luăm din nou de la capăt cu o nouă serie de super battle-uri, iar vineri, evident, o nouă finală. Acum continuăm cu